Tradiție, forță, profesionalism și respect. Acestea sunt cuvintele care definesc pe scurt armata română. Pentru a sărbători Ziua Armatei Române, 25 octombrie, militarii și oficialitățile locale, dar și rude ale eroilor căzuți la datorie, au mers dimineață la cimitirul Eternitatea, unde a avut loc ceremonialul religios în memoria acestora. La eveniment au luat parte cadrele active ale Batalionului 300 Infanterie și cele de la Batalionul 284 mecanizate, dar și veteranii. Cu toții au depus coroane de flori la mausoleul eroilor. Anul acesta, la 25 octombrie, se împlinesc 70 de ani de când ostașii armatei române au eliberat ultima parte a teritoriului național de sub ocupație străină. A fost un moment glorios al istoriei noastre, ce inspiră și astăzi pe militarii români care acționează în misiuni în țară și în teatrele de operație. Faptele de arme ale celor care s-au jertfit pentru libertatea și independența patriei sunt un exemplu pentru toți românii, iar eroii acelor vremuri sunt omageați astăzi prin ceremonii militare organizate la toate monumentele create lor. Ziua Forțelor Armate Române a fost sărbătorită pe 2 octombrie, în primii ani după sfârșitul celui de-al doilea război mondial. Astăzi este Ziua Armatei României, ziua 25 octombrie. Am comemorat eroii noștri care au căzut la datorie atât în misiunile noastre care le-am avut în Teatrul de Operație Afganistan, cât și în timpul Revoluției. Onoare, respect pentru cei care au fost în Armata Română și cei care sunt astăzi. România este o noțiune care se apără cu arma în mână și pentru care s-a vărsat sânge. Poate se va mai vărsa, dar deocamdată pentru aia care au vărsat sânge pentru România, suntem aici. Din anul 1959, 25 octombrie, a fost stabilită ca ziua în care se aniversează eliberarea definitivă a teritoriului național, temporar ocupat în urma dictatului de la Viena.